cu atât m-am ales de facultate, când mi-am dorit-o. Cu copil? Copilul nu l-am făcut în facultate, mai e pe la copil. Am avut norocul să profesez, să zicem, de la bun început pe bucățica mea, că una am făcut în facultate și alta fac aici în partea a doua. Asta am făcut toți. Exact, pentru cine nu știe, deși cred că toți știți, sunt la direcția de asistență socială, sunt psiholog, lucrez într-un centru de recuperare pentru copii cu dizabilități. Nu vă recomand, e solicitant, mai ales pentru cineva care e femeie și mamă. Așa făceai și la școală? Eu sunt obișnuită, pentru mine nu e nimic nou. La aceleași persoane, aceleași reacții. Mai ții minte? Bineînțeles, ați fi surprinși că te țin minte despre memorie, și cam atât. Mi-e bine, din toate punctele de vedere. Mă bucur că sunt aici. Păi, te-ați spus că Sper să ne mai întâlnim. Da, păi mi-e bine. Am un copil, visez și la al doilea, că deocamdată doar cu visul rămân. Și soțul meu e aici de față. Și exercită meseria, face ce-i place, da. Așa. Cam atât, cred. Zic eu după mine, că nu m-am schimbat foarte mult. vorbesc la fel de mult. Da, da. Poate am mai mult curaj să vorbesc acum, asta ar fi mișnoare. Că poți să primești și o notă, nicio problemă. Și ca să fiu drăguță, pasez ștafeta în dreapta mea, ca să nu mai sară rândul de data asta. Așa că e cuvântul. Eu nu m-am recunoscut pe toți, așa că vedeți, mă alcucește când am mai Ca să nu știi nici. Nu, cred că nu e de bun. Am avut și o tentativă de a-mi cuponi, dar nu mi-a ieșit, așa că sunt tot la țară la mine acasă. Educatoare, așa cum mi-am dorit întotdeauna. Așa mai cu alte speranțe pentru un viitor mai bun. În dreapta, Nu mergem în mai stânga. departe. Am Mai ai văzut chitară? care se joacă de afară pe acolo. Mai ai chitară? Da, da, la urmă. Doar nu e aceeași. Am schimbat-o, că soțul meu a avut rămâința să-mi cumpăr una nouă. Hai, bravo! Să ne băgăm în scaun. Numai că șomează. Faci prezența. Ciutim și cozile. Bine, Dani. Nu știu ce să spun. M-am văzut. Îmi pare rău că nu v-am văzut pe toți. Sunt mulți care lipsesc, pentru că sunt pe noi. Sunt mulți Da, care de tot. și mie. N-am văzut-o de 10 ani. Pe Ionica. Olivia, vorba lui Ionica, tot farmacia mare și casă. Ne lipsește tuturor. Fost regretul. Sper să ne vedem mai des. Ca să o recunosc și eu pe Virginia care se E singura care a fost recunoscută. și pe Mirela. Nici eu n-am recunoscut, am zis fi sora vreunui colegi de noastră. M-am mutat după 4 ori la ea și cam... Până la urmă ne-a ieșit. Așa, și acum sărim masa. Te vedem. Ești filmat. Da, e așa? Ei, și Exact. Deci, v-am recunoscut ca să În momentul de față am fost profesor de engleză. Din momentul în care am terminat liceu, am urmat o facultate și am urmat în această meserie. Prezent la partea cu acesta o să mă căsătoresc cu copilul. Ca să zic. Probabil, da. Iată că ce-ar vrei. E, ca să ne-am... Tu expedit. Eu nu spun de scuza mea. Eu dau... Vă zic, preferăm să stăm acasă. Prin iubitor de la țară. Faci acasă? asta e discuție în partea. Cristi, mă bruiază aici. Pe bine am ieșurat ei, duminică. Vino la mine, eu stau la birou. Eu stau la garsonieră, la bloc, închis.
Mămușul la țară, vreau și eu. Poate, dar traversezi și așa bine. Toate. Eu vă aștept la mine dacă inundație să mă Hai că-ți spun în particular, să taci acum, lasă-o să termine. Bravo!